Rata inflației a cunoscut o scădere în luna februarie. Câteva dintre prețurile alimentelor de bază s-au redus însă destul de puțin. Printre acestea se numără uleiul, făina, laptele și zahărul. Însă sunt și alimente care continuă să se scumpească. Cartofii cu 10% și berea cu 11%. Pe lângă alimente, serviciile medicale, transportul aerian și serviciile poștale s-au scumpit în ultima perioadă. Inflația în luna februarie a fost de 7,2%. A mai scăzut un pic, într-adevăr, dar nu prea mult. A mai scăzut și se pare că o să mai scadă. Ne luăm la, dacă observăm la alimentele de bază, am avut o scădere la făină cu 19,99%, la mălei am avut o scădere mare cu 25%. La cartofi, problema nu stă deloc bine, pentru că avem o creștere cu aproape 10%. Și care, dacă vă gândiți, cartoful este un aliment de bază în România. Ne ducem la ulei, care într-adevăr are o scădere cu 26%. Carnea de porcine a scăzut foarte puțin, cu 0,29%. Laptele a scăzut cu 2,47%. Untul 2,89%. Zahărul cu 8,61%. Acum a crescut berea. Vine sezonul de vară și a crescut cu 11%. Totuși, la detergenți, care e o creștere cu 3, aproape 4%, la detergenți avem o creștere, avem mai departe la o creștere la medicamente aproape cu 1%, avem o scădere la energie electrică cu 0,60-89%, la gaze totuși a rămas pe loc, ceea ce e lucru foarte bun. Avem o creștere la îngrijirea medicală aproape cu 2%, la îngrijirea medicală. Avem iar la transportul aerian avem o creștere care aproape se duce la 1-2% și văd că lună de lună. Dar avem la serviciile poștale cea mai mare creștere, aproape 18% de serviciile poștale. Având în vedere că vine acum perioada de sărbători de Paște, credeți că vor mai crește prețurile? Vor mai crește prețurile pentru că sunt acele produse tradiționale care, oricum, raportul dintre cele și ofertă există și va exista întotdeauna. Iar carnea de miel rămâne în continuare destul de scumpă. Conform Direcției Județene de Statistică, Vâlcea se va simți o scădere mai mare a ratei inflației, cel mai probabil în vară.